Dragii mei, v-aș spune bună dimineața, dar e în plină zi. Suntem la sala sporturilor din Deva. Astăzi, luni dimineața, când dumneavoastră sunteți alături de noi, la tale dimineții, veți urmări un material cu un impact emoțional fantastic. Astăzi, aici, la sala sporturilor, cuvintele fără bariere, ne schimbă poate multora dintre noi, să spunem așa, ne schimbă viziunea despre viață. Astăzi aici vom asculta mărturii ale tinerilor care s-au drogat, dar au revenit. Astăzi sunt într-un program. Rămâneți alături de noi la Dale Dimineții. Încercați să nu plângeți sau luați-vă șervețelele lângă dumneavoastră, pentru că vă asigur că până la finalul emisiunii mulți dintre dumneavoastră veți plânge. Veți plânge pentru că, din păcate, asta este realitatea în care trăim. De obicei, primul impact cu drogul este întâlnirea cu plăcerea supremă. Și atunci mușcăm omeala și iluzia drogului. Pot să am control, mă pot opri oricând, e doar de data asta. Nu fac niciun rău, nu voi ajunge niciodată dependent. Mi-a plăcut. Refugiul meu era în droguri. Eram îndrăgostită de drog. Și am vrut să experimentez și eu. Ce nu știi însă la începutul consumului este că mai devreme sau mai târziu drogurile îți aduc nota de plată. Aveam episoade psihotice foarte puternice. Aveam 52 de kilograme. Atât de mulți oameni din jurul meu care au suferit. Și am făcut prima mea supradoză de droguri. Am început să mă urăsc. Am fost internat la psihiatrie. Nimeni nu mai avea încredere în mine. Și la 17 ani am încercat să mă sinucid. Fără bariere e un paradox. Prima etapă a consumului vinde iluzia libertății, dar de fapt te conduce către cele mai adânci limitări, ajung să îți fure totul. Demnitatea, relațiile, visurile, emoțiile, sănătatea, dragostea și ani din viață. Campania Fără Bariere își propune să ne aducă pe fiecare față în față cu foștii consumatori, cu specialiști din domeniu și împreună să clădim o familie în care să discutăm sincer tot adevărul despre droguri. Am început această campanie deoarece s-a ajuns consumul de droguri până în școala generală și nu glumesc. Este o problemă serioasă, de aceea am făcut o echipă serioasă și am început un turneu național în toată România, nu chiar în toată România, dar sperăm după aia să atingem în județele importante, sperăm ca după aia să atingem și celelalte orașe. Deci astăzi am venit să vorbim tot adevărul despre droguri. Ca să știți, când luați o decizie, să fiți informați corect. Că na, toată lumea vă vinde iluzia că e fain la început, că vă oferă o experiență unică. Dar nimeni nu vorbește după aia de cum e la mijloc, nimeni nu vorbește de cum e la final, nimeni nu vorbește de durere, nimeni nu vorbește de plata care vine la final și de consecințe. De aceea ne aflăm noi astăzi aici. Și totodată, campania Fără Bariere oferă informații și despre prevenție și alte probleme serioase precum bullying sau violența domestică. Așa că sunați, nu mai stați chiar de la primele semne de abuz. Fie el emoțional, fizic, cyberbullying sau economic. Și avem două numere de telefon pe care aș vrea să le repetăm, pentru că repetiția e mama învățăturii. Deci avem telefonul copilului, zic eu prima dată, după care ziceți voi, dacă doriți, că totuși trăim într-o țară liberă. Deci telefonul copilului este 119. Mulțumesc, mijloc. Hai să vedem și dreapta. 119! Aoleu, stai că eu alerg, măi. Haide și stânga! 119! Să știe! Și acum mai avem un număr de telefon pentru violența domestică. Deci dacă întâmpinați așa ceva, să știți că puteți să primiți ajutor, să fiți și relocați timp de un an de zile, să primiți și ajutor psihologic. Da? Deci nimeni nu o să știe ce faceți, unde stați. Iar numărul de telefon, vă rog să fiți atenți. Îl zic eu prima dată, după care voi stați așa să vă cuprim pe toți. 0800 500 333. 119 telefonul copilului și 0800 500 333. Să le țineți minte, vă rog frumos, pentru că dacă întâmpinați probleme
cereți ajutorul. Acest eveniment este organizat de Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse și cofinanțat de Comisia Europeană. Și nu în ultimul rând, haideți să salutăm prezența în sală cu un rând de aplauze a doamnei Ministrul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, doamna Natalia Intotero! Bunătoară! Guys, această campanie își propune să vă aducă față în față cu foști consumatori. Avem astăzi trei persoane și un invitat special care o să ne vorbească din experiența lor, după care o să avem un QR code pe care o să vă rog să-l scanați, să adresați întrebări în anonimat. Băieți, știu că cred că aveți foarte multe întrebări, de aceea, în următoarele minute, dacă mai aveți un pic de răbdare, puteți să le adresați scanând QR codul de acolo. Dar până una alta, până să invit în scenă alături de mine foști consumatori care o să-și deschidă inima și o să vă rog din tot sufletul meu de brașovean ca să le acordați toată atenția, pentru că ei vor veni să povestească despre cele mai nasoale momente din viața lor și nu e ușor. Abia noi dacă putem să ne deschidem față de cel mai bun prieten când avem o problemă. Apă ei să vină aici în fața dumneavoastră. De asta o să vă rog, când o să le vină momentul, să le acordați toată atenția, pentru că avem foarte multe de învățat. Dar până atunci, haideți să mai vizionăm încă un videoclip. Credeam că nu o să pot să opresc chestia asta când doresc eu. Mulți dintre prietenii mei au murit de supradoză. Am 11 prieteni care au murit din cauza consumului de droguri, fie de supradoză, fie din cauza bolilor cauzate de droguri. Foarte multe consecințe și acasă cu familia, tot mai multe certuri, tot mai multe discuții. Eram deja 3 copii care furau din casă, care încercau să ia ceva, să facă rost de bani de droguri. Ai mei au și divorțat. Și cred că în toată dependența asta, familia noastră a fost cea care a suferit cel mai tare. Mama, sora mea, tatăl meu. Hardcore. 3 frați, băieți și toți dependenți de droguri. Dacă la alte mărturii ai fi zis că nota de plată pe care o aduc drogurile este un dosar penal sau o mamă supărată, la Andrei nota de plată e chiar dramatică. Ce avem de învățat noi din toate mărturiile lor și nu doar a lui, este că niciodată nu știi cum se termină povestea. Nu știi ce poate trage după el un joint distractiv. Exact, pentru că nu știm ce poate trage după el un joint distractiv, ne-am gândit să aducem în fața voastră foști consumatori ca să aflați povestea în direct. Așa că, Deva, în aplauzele noastre călduroase, invit în scenă pe Rafa de la Teen Challenge! Salutare tuturor! Așa cum ați auzit, eu sunt Rafa, mă bucur să fiu aici să spun tot adevărul despre droguri. Eu fac parte dintr-o organizație care se ocupă cu dependenți. Eu am fost 8 ani la rând dependent de droguri, am mulți prieteni care se confruntă cu dependența și vreau să zic tot adevărul despre droguri. Sincer, niciodată nu mi-a spus cineva care a trecut prin dependență care este tot procesul prin care trece un consumator. Acum, voi, dumneavoastră, fiecare aveți o teorie, o părere despre ce înseamnă consumul și este normal. Cred că noi, tinerii, suntem cei mai predispuși la dependență. Bineînțeles, un om de 40-50 de ani nu e așa de predispus cum ați fi voi. Suntem bombardați din toate părțile cu droguri. Și eu am fost persoana aia care atunci când a început, mă, vreau cumva să găsesc o cărare, o portiță, o cale prin care să nu ajung ca și prăjiția aia, scuzați-mă expresia. Cumva mă gândeam, bă, dar trebuie să fie o cale să reușești cu consumul. Poate să consumi din când în când, poate să tragi un joint, că acum știți mulți dintre voi ce înseamnă să tragi un joint. Nu e neapărat rău, e fain și n-are rost să fiu ipocrit. Există o parte faină în droguri. Nu, există o plăcere. Pentru că drogurile astea stimulează starea noastră de bine. Substanțele alea chimice, dopamină, serotonină, oxitocină și, până la urmă, ce urmărim cu toții, nu? Să ne simțim bine. Să avem pace, să avem liniște și drogurile, pe moment, oferă chestia asta. Dar, la un moment dat, corpul se obișnuiește și începe partea aia negativă. Asta este partea tricky în dependență, în consumul de droguri, că partea aia faină nu dispare așa de repede. Consumi o dată, consumi o lună, consumi 6 luni și zici, bă, da, nu e chiar așa de rău să consum droguri.
Îmi spune mie unul care nu consuma niciodată că drogurile strele. Păi de unde știe el ce înseamnă consumul de droguri? Când eu văd că te simți fain, bagi un joint, te uiți pe YouTube la ceva, ce poate fi mai fain? O să mă las eu cândva de ele și, fără să-mi dau seama, cu fiecare consum în plus, nu-mi dădeam seama că se naște o dependență puternică în spate. Și prima oară când am tras droguri, eram într-un apartament la Timișoara și acolo erau două fete, un băiat și eu. Și fetele alea scot joint-ul, bineînțeles, nu puteam să fiu fraierul grupului, de multe ori anturajele astea ne duc unde nu ne dorim. Nu neapărat că aș fi vrut să trag, dar erau acolo tinerii aceia și am zis, hai să trag și eu. Vedeam că râd, că zâmbesc, că se simt bine și așa a început dependența mea. Mi-a plăcut, vă spun sincer, am fost pro-droguri și am zis, eu vreau să fac chestia asta tot timpul, dar vreau să o fac cu cap înțelept, nu ca ceilalți, da? Pentru că știam și eu unele chestii despre droguri și vreau să fac doar din când în când. Am ajuns să bag iarbă foarte mult și am avut o toleranță mare la ea, după care am ajuns să trag și prafuri și pastile și tot felul de droguri. Mi se părea așa de wow, așa de faină chestia aia, să umblu cu băieți. Aveam și permis, conduceam la volan, aveam o viață din aia care probabil orice tânăr cumva și-ar fi dorit. Apartenență, bad boy, fete, distracție și așa mai departe. Doar că partea aia a trecut. Și dacă drogurile ar fi fost bune, eu aș fi consumat astăzi, vă spun sincer. Dacă drogurile făceau bine și cumva poți să ieși din dependență, eu astăzi consumam. Dar din păcate nu există scăpare. Dacă persistăm în consum, pur și simplu, finalul este același pentru toți. Pentru că, după cum am zis, din experiența mea, am mulți prieteni și prietenii cu care am început eu să consum, chiar și astăzi sunt dependenți. Așadar, n-am știut în ce mă bag, nu am știut că există o plată foarte mare de plătit. Credeam că partea aia faină tot timpul va fi acolo. Credeam că nu va dispărea niciodată plăcerea, distracția și așa mai departe. Dar, cum am zis, cu toleranța, droguri puternice, după aproximativ 2 ani de zile de dependență, vedeam că se întâmplă lucruri ciudate în ființa mea, înăuntrul meu. Mintea am jucat feste, nu mai știam ce zi era, relația cu familia era tot mai rece și cumva i-am îndepărtat. Dintr-o dată m-am găsit în anturaje nepotrivite, oameni care furau, înjurau, muzică, tot felul de versuri și așa mai departe. Și am zis, mă, chiar vreau să fac lucrul ăsta. Deja partea aia de plăcere și partea aia faină dispărea. Am vrut să mă las, am vrut să renunț la dependență și doar după câteva zile am început să consum din nou și atunci mi-am dat seama, bă, e cam nasoală treaba cu drogurile. Pentru că nu de substanța aia suntem noi dependenți, ci de starea pe care îmi dă drogurile, da? Starea aia foarte faină pe moment. De aia suntem noi dependenți și când poți obții așa ușor, de ce să nu o faci? Creierul vede aceasta și pur și simplu vine un moment dat în viață când apare dependența și oricât de mult am vrea noi, nu mai depindem de noi, pentru că asta înseamnă dependență, să depinzi tu de acel lucru. Și, sincer, nu mi-a venit să cred că nu pot să mă las, adică cum să nu mă las? Am început să consum, îs tânăr, gata, vreau să le las. Și pur și simplu n-am putut să le las și acolo se ajunge. Așadar, am plecat în străinătate, vreau să fac un viitor fain, să-mi cumpăr o mașină, am locuit în Elveția 5 ani de zile, să-mi fac o prietenă, să-mi ajut familia și toate acele lucruri, dar, fără să-mi dau seama, realmente eram prins în această dependență și am început să consum tot mai multe droguri. Familia nu știa acest lucru și era cumva viața mea secretă, pentru că, pur și simplu, tot ceea ce făceam era să mă droghez. Nu mai vreau să fac lucrul ăsta, pur și simplu, pentru că vedeam tot ce se întâmplă, vedeam rezultatul, vedeam că începea să am depresie, anxietate și toate stările astea nasoale. Pentru că drogurile îți promit fericirea, se prezintă ca cel mai bun prieten, după care îți fură totul. Și asta destul de repede, doar în câțiva ani dacă consumul este acolo. Așadar am vrut să renunț prin tot felul de metode. Am plecat în alte țări, am făcut sport mult, mi-am făcut o prietenă cu minte, am zis, hai că poate fata asta mă cumințește și pe mine. Și absolut nimic nu a mers. Și acum, dacă stăm să ne gândim, la început a fost fain, a fost plăcut, dar ușor, ușor dispare partea aia faină și, din păcate, am ajuns să pierd totul pe fondul consumului de droguri. Familia, serviciu, caracterul, pentru că drogurile pur și simplu mi-au transformat. Nu ne putem pune cu substanțele alea, oricât am fi noi de tari, de mari, pur și simplu substanțele alea când intră în noi, ele își fac efectul, oricine ai fi tu. Și cu timpul pur și simplu ne fac sclavilor, sclavul dependențelor.
Așadar am ajuns pe stradă, am ajuns să fiu nimeni, am ajuns să mă urăsc, să mă disprețuiesc. Pur și simplu camera mea, înainte să fiu dat afară, era ca și o cărare, haine peste tot, gunoaie. Pe fondul consumului de droguri am avut două dosare penale. Am pierdut practic tot ce am avut mai mult, tot ce am avut mai bun. Nu mai aveam nicio speranță și mă resemnasem cu ideea, bă, ăsta voi fi toată viața mea, un dependent. Prin nenumăratele ori prin care am eșuat să mă las, vroiam și nu puteam. Și pur și simplu dependența asta psihică și fizică devine așa de puternică încât noi avem voință, dar nu și putere. Și ciudat, și automat stima de sine scade foarte mult, pentru că ce zicem? Bă, am ajuns un drogat, ăsta sunt și ăsta voi fi toată viața. Schimbarea a venit pentru că am intrat în acest centru Teen Challenge și cu ajutorul lui Dumnezeu. A fost un proces foarte greu. Acest centru din care fac și astăzi parte. Am stat 5 luni fără telefon și a fost destul de dificil. Vă provoc și pe voi să stați o săptămână să vedeți ce înseamnă stres cu adevărat. Da? Fără prieteni, fără anturaje, fără locurile în care consumam, fără iarbă. Pur și simplu am fost mulți din societate și pus acolo și doar așa mi-am revenit. Mi-a fost foarte greu. M-a luptat foarte mult cu mine, dar durerea dependenței a fost așa de mare încât am acceptat orice ca să mă schimb și s-a meritat. S-a meritat să stau un an acolo în centru pentru că astăzi pot să fiu liber. Astăzi vreau să zic tot adevărul despre drogul și bineînțeles că povestea e mult mai mare, dar am vrut să fiu cât se poate de concis și să vă spun că am fost acela care a iubit drogurile, care a fost pro și mi-am dat seama că toate duc în același loc, la moarte sau la o viață în care se învârte în jurul unui joint. Astăzi vreau să dau speranță tinerilor și cei care nu au consumat și care sunt curioși, le doresc ca niciodată să nu guste, pentru că odată ce ai gustat, creierul vede acel lucru, dar pentru cei care consumă și sunt dependenți, vreau să zic că există speranță și există și un preț de plătit care se merită să fie plătit. Astăzi, împreună cu băieții ăștia, mergem prin școli și nu numai și vrem să spunem tot adevărul despre droguri. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, Rafa! Acum le invit alături de mine pe încă un fost consumator care la fel o să vă spună și el cum a fost la început, între și la final. Așa că haideți să-l primim cu un rând de aplauze pentru încurajare pe Alex de la Teen Challenge! Știi ce ai zis acum? Ai, mamă, câtă lume! Ai un pic, da. Salut, îmi pare bine să ne cunoaștem, mă numesc Alex, vin din Cluj-Napoca, am 23 de ani. Vin dintr-o familie bună, în care am avut o educație aparte, am avut și o prevenire foarte bună. Tata tot timpul îmi zicea ce consecințe urmează la partea jocurilor de noroc, pentru că tata a lucrat în domeniul ăla și am făcut și sport mult timp, am făcut fotbal 7 ani, am jucat fotbal de performanță la U Cluj. Mi-a plăcut sportul întotdeauna, însă mai mult decât ce am primit acasă și eu și sora mea, decât banii pe care tot timpul părinții mei se sacrificau să ne dea ca să avem tot ce voiam. Mi-a plăcut mai mult părerea anturajului despre mine și mi-a plăcut mai mult să mă identific dintr-un anturaj. Așa se face că la vârsta de 12 ani, chiar dacă aveam note bune la școală, eram un băiat care studia foarte mult, am ajuns să intru într-o casă de jocuri de noroc, într-o casă de pariuri sportive. La vârsta de 12 ani am jucat primul bilet la casă la pariuri sportive și mi-a plăcut. Credeam că ăla e scopul pe care urmează să-l fac toată viața mea. Credeam că pot să trăiesc din a juca la jocuri de noroc. Îmi plăcea chestia asta și am început să o alimentez chestia asta. Primii 3 ani de zile am ținut-o sub control până am intrat la liceu. Am intrat la un liceu bun din Cluj, am avut note mari, am avut o media generală în școala gimnazială aproape de 10. Chiar învățam super bine, părinții mei erau super mândri de mine, însă viața mea s-a dus în jos când am intrat la liceu și am avut un coleg care vindea droguri și am început să consumăm prima dată iarbă. Atunci, pentru prima dată, m-au chemat, el cu o colegă, să fumăm prima dată iarbă și de frică ca părinții mei să nu mă vadă, am intrat într-o casă de pariuri când cineva a avut un acces de nervi și a spart un aparat și m-au dus acasă și atât de tare m-am speriat că o să mă prindă poliția, eram și drogat și minor într-o sală de jocuri de noroc. Și am crezut că o să intru la pușcărie, la 15 ani. Nu știam prea multe, nu știam ce am făcut de fapt, știam că e greu, numai că nu știam exact toate consecințele. Am ținut-o sub control și asta cu iarba, părinții mei n-au aflat, până când, înainte să dau bacalaureatul,
aveam foarte multe datorii, părinții mei deja începeau să știe de problema mea, de dependența mea de jocuri de noroc, însă nu știau de partea cu drogurile. Am început să am foarte multe datorii, părinții mei s-au deschis și nu știu ce să fac, mi-au plătit datoriile până la vârsta de 18 ani, înainte să dau bacalaureatul, au trebuit să trăiesc pe străzi, pe la prieteni, pentru că furasem deja prea mulți bani, furasem bani inclusiv pe care soarea mea i-a primit la nuntă. După ce a făcut nunta, am început să fur bani ce a primit ea la nuntă ca să mă droghez sau să mă joc la jocuri de noroc. Am dormit la prieteni, într-un final am luat și bacalaureatul și m-am implorat părinții mei să mă primească acasă. A fost destul de greu, părinții mei nu conștientizau unde am ajuns din cauza dependenței mele. Nu știu că mă droghez foarte mult, pentru că deja am început să mă droghez foarte mult, până în momentul în care am fost prins la festivalul Antol cu un gram de iarbă. Gramul acela de iarbă n-a însemnat mult pentru poliție, însă a însemnat un dosar penal în care o vedeam pe mama când mă duce la muncă în fost comunității plângând. O vedeam pe mama zdrobită, îl vedeam pe tata supărat, tata nu mai putea să doarmă, a început să aibă probleme cu tensiunea din cauza mea. Și nu eram conștient în ce m-am băgat. Înainte să încep facultatea, am dat niște băieți care umblau pe la meciuri, prin peluza Universității Cluj, am început să mă identific din ce făceau ei și am început să consumăm cristal. Atunci viața mea a luat-o în jos, când am început să trag prima linie, m-am îndrăgostit de cristal, m-am îndrăgostit de sentimentele pe care mi le-au dat și începeam să nu mai ajung pe acasă. Mă drogam 8 zile, dormeam pe la cine apucam, dormeam cu prietenii mei, mergeam la muncă după aia de acolo și deja am început să nu mai am grijă de mine. Aveam 50 de kilograme, nu mai puteam umbla, nu mai puteam munci și am zis să spun stop. Am vrut să renunț la tot anturajul, am reușit să fac asta un an de zile și am crezut că am putut să controlez drogurile și jocurile de noroc în viața mea. Însă, când am recăzut, căderea a fost mult mai grea, pentru că am ajuns să pierd un jur de 100.000 de euro la jocuri de noroc într-un an de zile. Am ajuns să nu mai pot să lucrez în România, pentru că datoriile mele erau prea mari și când n-am mai văzut o cale de scăpare cu jocurile de noroc, m-am afundat în droguri, mergeam pe la petreceri, îmi plăcea foarte mult să-mi petrec timpul pe la petreceri, prin apartamente cu prietenii mei, plăcea să mă droghez toată seara. Era distracția pe care o vedeam cel mai mult în viața mea, era să mă droghez după ce pierdeam o sumă de bani la jocurile de noroc. Am ajuns în Germania, după un accident de mașină în România, m-am răsturnat de 3 ori cu mașina, aia a fost prima consecință pe care am plătit-o în urma consumului meu și în urma dependenței mele, un accident de mașină pe care nu o să mi-l pot scoate de pe conștiință niciodată, m-am răsturnat cu mașina de 3 ori, conduceam și într-un moment de insecuritate mai mult, m-am răsturnat de 3 ori cu mașina, deși nu eram drogat în momentul acela, iar veneam după o perioadă în care m-am drogat multe zile și eu un pic m-au afectat. Printr-o minune, nu am murit, nici eu, nici prietenii mei, însă decizia atunci, pe moment, a fost să plec în Germania, să plec departe, să nu mai am tangențe cu nimeni din fostul anturaj, să-mi plătesc datoriile, să scap de droguri, să scap de jocuri de noroc, până când în Germania, pentru primele 3 luni de zile, mama și cu tata mă întrețineau, îmi dădeau bani de acasă, ca eu să pot să mă întrețin consumul de droguri și consumul și jocurile de noroc în Germania. Am dat de niște băieți, stăteam cu ei în casă, eram 6 băieți în casă, mai erau 5 băieți pe lângă mine și scopul meu de fiecare dată când eram acolo cu ei era să mă droghez mai mult decât ei. Ei fumau foarte multă iarbă și am zis că ăla e scopul meu, să le arăt că sunt mai bun decât ei, să mă droghez mai mult decât ei. După 3 luni de zile în Germania, am avut din nou un accident de mașină, am intrat cu mașina în copac, tot eu conduceam, din nou o minune de la Dumnezeu că nu am murit, mai eram cu un caz, 2 oameni în mașină, am scăpat toți 3, însă momentul ăla a fost un moment care în mine s-a făcut un click și am vrut să renunț la chestia asta, am vrut să renunț la jocurile de noroc, am vrut să renunț la droguri, însă eram atât de orbit și atât de mult îmi plăcea să mă droghez și să petrec viața la jocurile de noroc, încât nu mai puteam, era deja prea greu. Și mama cu tata mă tot sunau, îmi ziceau că ei nu dorm, că tata o să moară, că o să fac un infart, mama îmi zicea chestiile astea, din cauza că eu nu pot să renunț la dependențele mele. Și am zis în momentul ăla că decât să moară ei, mai bine mor eu. Eram pregătit să mor, am vrut să mă sinucid, m-am pregătit o săptămână să intru cu mașina în parapet, chiar am vrut să-mi fac curaj, însă ceva nu m-a lăsat. Am intrat la un spital de psihiatrie în Germania, am avut un consiliu special de 9 doctori care mi-au pus fel și fel de etichete, mi-au spus că nu mai am ce să trăiesc, nu sunt nebun, că nu mai am voie să conduc, pentru că ei nu erau obișnuiți cu așa dependențe, nu au auzit așa povești la o vârstă așa fragedă, la 22 de ani, un om cu atâta probleme. Însă în momentul ăla am decis să intru în programul Teen Challenge. Acum se împlinesc 9 luni de zile de când Dumnezeu mi-a schimbat viața. Sincer să vă zic, dacă nu era Dumnezeu, probabil aș fi fost mort acum. Și îi mulțumesc, le mulțumesc oamenilor de aici că m-am pus la dispoziția lor și
Dumnezeu mi-a schimbat viața și familia. Vă mulțumesc! Acum știți cum e? Eu de fiecare dată când am testat, eram copil, aveam la 14 ani m-am apucat de țigări, la 12 ani la 14 ani aveam deja 2 ani de dependență de jocuri de noroc, la 15 ani m-am apucat de droguri. Întotdeauna am fost un om al extremilor și pe partea asta nu știu sincer ce aș putea să zic, însă ce le pot spune și ce încerc să transmit de fiecare dată ar fi două chestii. În primul rând, să ceară ajutor, dacă consideră că e cazul să ceară ajutorul, nu e nicio rușine în a cere ajutorul și a conștientiza, mărturisi ce probleme ai și... În al doilea lucru, să-și aleagă bine anturajul. Probabil eu, dacă mi-aș fi ales anturajul cu cap, n-aș fi fost astăzi aici. Astăzi, nici unul din prietenii mei pe care i-am avut în trecut nu sunt liberi de o dependență. Toți sunt dependenți, toți trăiesc într-o dependență, mulți au gânduri suicidale și știu prin ce trec. Astăzi încerc să dau speranță tuturor tinerilor care vin la mine și chiar mă bucur să pot face chestia asta mai departe. Chiar cred că puțin din ce am primit eu pot să dau și la alții. Asta îmi doresc. Și faci parte din echipa Team Challenge. Da, sunt de 9 luni în programul Teen Challenge, un program care mie personal mi-a schimbat viața, un program prin care Dumnezeu a lucrat la familia mea și mulți, sincer vă spun, poate pentru unii sună abălărie, pentru mie doar Dumnezeu mi-a salvat viața. Familia mea este restaurată, 0,2% din oamenii dependenți ajung să scape de o dependență, sora mea a avut 0,1% șanse ca să rămână gravidă acum un an de zile, astăzi are o fetiță de o lună de zile. Deci sunt mulțumitor în fiecare zi pentru că m-am pus la dispoziția Dumnezeu ca eu să intru în programul ăsta și așa de frumos viața mea s-a restaurat și relația mea cu familia mea. După 23 de ani pot să am o relație cu sora mea, pot să o numesc soră în primul rând și programul ăsta și oamenii de aici cu toată dragostea și afecțiunea pe care mi-au dorit-o mi-au schimbat viața. Mulțumim și noi, Alex. Acum îl invit în scenă pe Marc de la Teen Challenge, care tot la fel ne va spune mărturia lui. Mulțumesc, Deva! Vă salut! Mă numesc Marc, am 24 de ani, sunt din Cluj. M-am născut într-o familie de pocăiți. Da, pocăiți. De la pocăit la dependent de droguri. Ăla sunt eu. Practic, în casa mea nu exista țigări, nu exista alcool, ce să mai zic de droguri. Și totuși, la vârsta de 20 de ani, am vrut să încerc, să văd ce înseamnă drogurile. Din pură curiozitate, ce am auzit eu despre droguri era că îți oferă ceva nou, că îți oferă o senzație pe care tu n-ai mai trăit-o, că te distrezi, că-s faină. Și nu vă mint, și nu o să vă mint cu absolut nimic din ce o să vă zic astăzi, mi-a plăcut maxim. Drogurile sunt faine. Drogurile sunt faine, dar consecințele sunt mai faine. Eu nu am știut că după prima linie pe care o să o trag, urma să dau cu piciorul la tot, urma să devin dependent. Și am tras prima linie din pură curiozitate, că am vrut să încerc. Mă gândeam, trebuie să fac tot în viața asta. Trebuie să mă droghez măcar o dată în viața asta. Și pe principiul ăsta m-am dus. Și m-am drogat 4 ani. Nu m-am drogat odată. Când m-am apucat de droguri la vârsta de 20 de ani, viața mea arăta perfect. Părinții mă iubesc și acum mă iubeau și atunci. Mai am un frate și o soră, mi-e mai mici ca mine, mă înțelegeam perfect cu toți. Eram în anul 2 la facultate, la drept, aveam mașina mea, părinții mei îmi dădeau bani doar pentru că mergeam la facultate, pentru că m-am născut într-o familie cu posibilități financiare peste medie, să zic așa. N-am dus niciodată lipsă de nimic. Și când m-am apucat de droguri, aveam tot la picioarele mele. Primii 2 ani de dependență, credeam că am descoperit America. M-am distrat, a fost fain. M-am gândit, băi, eu știu să mă droghez. Eu nu o să ajung ca ăia care nu mai au nimic. Pe mine drogurile nu o să pună stăpânire. Și timp de 2 ani de zile am trăit așa, m-am distrat. În fiecare weekend mergeam la petreceri. A fost raiul pe pământ pentru mine. Deci chiar... Și credeam că așa o să fie toată viața mea. Credeam că consecințele nu o să apară în viața mea. Dar după 2 ani au început să apară și consecințele. Consecințele la care nu m-aș fi gândit niciodată.
Drogurile au început să mă schimbe pe mine ca și om, în primul rând. Modul în care eu mă raportam la familia mea s-a schimbat total. Dintr-un băiat de nota 10, cum eram, am ajuns să-l înjur pe tata, să-i zic că sper să moară în pușcărie, să-l trimit. Practic mă juram cu tata ca la ușa cortului, am ajuns să-l scuip. Am ajuns să-l urăsc pe tata, pentru că încetat să mai îmi dea bani și la fratele meu, uite, dea bani. Eu n-am știut cum îi să urăște o persoană și am ajuns să-l urăsc pe tata. Când mi-am dat seama de chestia asta, nu știți cât de tare m-a durut. Eu îmi uram tatăl. Am început să-l urăsc și pe fratele meu pe deasupra, pentru că lui dădea bani și mie nu-mi dădea bani. Îmi uram familia. De ce? Pentru că eu eram îndrăgostit de droguri. Pe sora mea n-am mai băgat-o în seamă. 4 ani de zile cât timp am fost dependent de droguri. Viața mea era drogurile, nu mă mai interesa nimic. Sora mea a ajuns să meargă la psiholog, la vârsta de 14 ani, crezând că fratele ei cel mai mare nu mai iubește. Ea credea că mi-a greșit mie cu ceva. Credea că mi-a făcut ceva de eu nu mai iubesc. Mama mea a suferit foarte mult. Mama mea s-a rugat pentru mine foarte mult timp și eu ziceam, hai, dispari, lasă-mă în pace. Tot ce voiam eu de la ei erau banii și atât. I-am distrus familia. 4 ani de zile i-am făcut să sufere enorm de mult. M-am lăsat de facultate din cauza drogurilor. Am avut și o prietenă pe care am distrus-o. Am jignit-o foarte mult, am înșelat-o foarte mult. M-am comportat foarte urât. Din cauza acelei linii pe care eu am vrut să o trag, din cauza că eu am vrut să încerc drogurile, am ajuns să dau cu piciorul la o viață, am ajuns să dau cu piciorul la familia mea, să dau cu piciorul la, practic, la cei mai frumoși ani ai unui tânăr. Perioada de 20-24 de ani. Nu mai am nicio amintire din anii ăștia. Toate amintirile mele sunt de prin băi, cu farfurii, cu linii pe ele. Astea sunt amintirile mele din ultimii 4 ani. Dar, într-o zi, Dumnezeu a ascultat rugăciunile lui mama. Și am ajuns la Teen Challenge, unde pot să zic că am început o viață nouă. Și Dumnezeu mi-a schimbat viața, cu adevărat. Am reușit să văd consecințele drogurilor în viața mea. Și nu... Vreau să vă zic că tot ce-mi doresc acum este să ajut tineri ca și voi, care probabil au probleme sau... Tot ce-mi doresc este să vă ajut să nu treceți prin ce am trecut eu. Vă mulțumesc! Am auzit astăzi o mărturie care va fi probabil, eu personal îmi doresc să fie un început pentru alți tineri care astăzi au probleme. Eu am o întrebare pentru tine. Când, pentru că restul am filmat, o să dăm în cadrul emisiunii, dar eu am o întrebare pentru tine. Ce a însemnat pentru tine Team Challenge și cum ai ajuns acolo? Cine te-a dus către ei? Mama și tata mi-au zis de centru și prima dată n-am vrut să aud. Deci n-am zis nicio șansă. Nu știam exact ce înseamnă programul, nu știam că durează un an de zile, în care eu stau izolat, fără contact cu lumea, fără telefon, un an de zile. Dar am ajuns acolo și ceva în inima mea a știut că acolo trebuie să rămân, acolo trebuie să fiu. Și am zis da, în ciuda tuturor lucrurilor pe care eu nu le știam, că nu știam nimic, absolut nimic. Și am rămas. Și acum am 6 luni în program. Dumnezeu mi-a schimbat viața, asta e principalul factor din centru care schimbă vieți, Dumnezeu. Realizez niște lucruri, că viața asta e foarte scurtă. Drogurile îți oferă, într-adevăr, niște senzații pe care nu le-ai mai trăit, dar atât. Și nu merită să dai cu picior la toată viața asta pentru niște momente. Așa, dacă ai avea 3 cuvinte, sau 4, să zicem, ce ei spune unui tânăr
dacă l-ai întâlnit pe stradă, ochii injectați, culoarea pielii, cu siguranță ție se spune, care vor fi cele 4 cuvinte sau 3 pe care tu îi le-ai spune unui tânăr astăzi, dacă l-ai întâlnit? Nu o să zic 3 sau 4 cuvinte, o să zic o frază, și anume că nu-ți faci rău numai ție, faci rău familiei tale, strănești mama enorm de mult, tatăl, eu mi-am rănit părinții foarte mult și regret asta infinit de mult. Mulțumim și noi, Marc! Deva, să știți că am primit întrebările de la voi, imediat urmează să le adresez, dar astăzi avem un invitat special pentru voi, pentru că băieții sunt foști consumatori. Dar exact cum zicea și Marc, există și partea cealaltă, persoanele care ne iubesc și care suferă din cauza comportamentului și dependenței noastre. Așa că, Deva, haideți să o primim cu aplauze călduroase pe doamna actriță Eugenia Ștefan. Ca să ne vorbească un picuț și cum este în partea cealaltă. Să rămână, bine ați venit! Bună ziua, îmi pare rău, ești dator cu un miel. Mă cheamă Șerban. Și eu ce-am spus? Ștefan. Mamă, deci 3 trebuie să trimit. Fauleu! Bună ziua, Deva! Mă scuzați! Mi-ar fi plăcut să fiu în fața voastră astăzi din punct de vedere al meseriei mele, așa cum am făcut-o de 37 de ani. Dar astăzi sunt în calitate de mamă de dependent. Nu e ușor să fii mamă de dependent. Este îngrozitor. Nu are sens să vă spun cum a început copilul meu, pentru că ați auzit aici deja 3 mărturii. De la o simplă curiozitate, de la dorința de a face parte și a fi lider în tot felul de găști, a ajuns să fie dependent. Și dacă ani de zile a reușit să stopeze din când în când și să aibă perioade bune, pentru asta, înainte de a vinde el tot, am vândut eu o mare parte pentru ca să-l țin în străinătate. Din când în când avea recăderi și ele au fost controlabile, pentru că era atât de conștient la un moment dat că se înducea și se interna singur. Dar acum vreo 2 ani jumate cineva l-a învățat că aceste legale, cristale și așa mai departe nu ies la testul de circulație. Și aceste legale sau cristale sau cum vreți voi să le spuneți, l-au distrus efectiv. Și m-au distrus și pe mine și nu credeam că după atâția ani de dependență controlată și o viață normală, se poate distruge definitiv sau aproape definitiv, pentru că eu încă mai sper. Pot să vă spun, din punctul meu de vedere, al părintelui, să nu vă puneți părinții într-o astfel de situație. Voi, ca și copii, nu vă dați seama cât de afectați suntem noi. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că eu sunt încă în viață. Dar am trecut deja prin 2 cancere, 2 preinfarcte și tratament permanent de inimă pe viață. Deci consecințele se văd, se simt. Nu am crezut niciodată, cum spunea unul dintre interlocutorii mei, să-l aud pe copilul meu înjurându-mă. Dar ca la ușa cortului, nici măcar nu știam că există atâtea înjurături în limba română. Și culmea, în scandalurile cu el și în criză, am ajuns și eu să înjur pentru prima dată. N-aș fi crezut să-mi înjur copilul pe care l-am făcut din dragoste acum 31 de ani și pe care l-am crescut cu toată dragostea posibilă. Să știți că drogul nu alege dintre cei săraci și cei bogați. Sunt copii, sunt tineri, sunt chiar și maturi care se droghează din toate păturile societății, de la cele mai de jos la cele mai de sus. Copilul meu a făcut parte dintr-o familie foarte bună, cu un statut bun material. Am ajuns astăzi să nu mai am nimic, pentru că a avut el grijă să distrugă tot. Și de ce? Pentru că m-am lăsat de multe ori pe mine, crezând cam să reușesc să-l salvez. Că este copilul meu și că merită orice, da? Și o spun și astăzi,
este copilul meu și sper din suflet să fie recuperat. Dar vă spun o veste tristă. Nu se recuperează din cei care ajung dependenți de droguri decât 2-3%. Pentru că este un drum foarte greu și foarte anevoios. Nu e deloc simplu. Ăsta e motivul pentru care vă spun din toată inima să nu vă apucați nici măcar din curiozitate o singură dată. Pentru că o singură dată este deja prea mult. Am intrat puțin în lumea asta a politicii pentru a face ceva. Pentru a face ceva pentru cei care sunt deja dependenți. Pentru a reuși împreună cu Ministerul Familiei și cu doamna ministru Natalia Intotero, cu Ministerul Sănătății, cu senatorii și parlamentarii României să schimbăm ceva în legile existente. Să existe legi și pentru dependenți, dar și pentru părinții de dependenți, noi fiind numiți codependenți, chiar dacă n-am avut această curiozitate nici măcar un minut în viața noastră. Dar trăim consecințele din plin prin copiii noștri. Trebuie să schimbăm legea, în primul rând, pentru că în structurile noastre, după cum ați văzut în ultimele luni sau în ultimii ani, sunt judecători sub influența drogurilor, sunt procurori sub influența drogurilor, sunt directori sau medici sub influența drogurilor, sunt directori de instituții sau șefi de poliție sub influența drogurilor, oameni care pot fi ușor șantajabili și manevrați. E, poate că ar trebui la structurile acestea să se facă niște teste antidrog, ca să nu mai aibă puterea în mână și să nu ne mai distrugă copiii. Pentru că dintr-o țară de tranzit de droguri a ajuns România să fie o țară de consum. Pentru că interesul e să se vândă cât mai mult. Sunt peste 1 milion de consumatori dependenți în România. 1 milion din 18 milioane, cam așa suntem în România la ora actuală. Cei mai mulți, multe milioane sunt plecați. Nu vi se pare că e un procent extraordinar de mare? Acum de curând, săptămâna trecută, la una dintre întâlnirile acestea, fără bariere, a fost cel mai mic dependent din România. 7 ani. Dacă până acum se știa că vârsta de la care se începe e undeva la 10-11 ani, s-a ajuns la un consumator de 7 ani. Oare unde vom ajunge? Copiii noștri mai pot fi păziți de dealeri care sunt la toate colțurile de școală? În primul rând, voi, tinerii, trebuie să faceți ceva. Să faceți ceva chiar și pentru prietenii voștri care deja au luat-o pe această pantă. Și ca să-i puteți ajuta, în primul rând ar trebui să vorbiți voi cu un specialist în adicții, cu un psiholog, cu un psihiatru, dar specializat pe adicții, ca să vă învețe cum să vorbiți cu ei. Eu acum 14 ani, când băiatul meu s-a apucat de droguri, nu știam nimic de droguri pentru că încă nu era o așa mare amploare a drogurilor în România. Și pentru că m-a ferit Dumnezeu și n-am avut niciodată această curiozitate, cu toate că fac parte, se spune, dintr-o lume mai colorată, lumea actorilor sau muzicienilor. Dar nu, noi suntem generația care nu am trăit cu droguri. Și n-am știut cum să-l urmăresc, ce să observ la el prima dată. Poate că mi-am dat seama prea târziu, cu toate că nu, mi-am dat seama din primele luni, când nu era decât iarba. Numai că și ea de o dependență foarte tare, se spune că iarba e folosită și ca terapie. Dar iarba dă una din cele mai mari dependențe, după care curiozitatea celorlalte droguri este la un pas. Băiatul meu a consumat tot ce se poate consuma. Nu cred că există drog pe care să nu-l fi încercat. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că încă este în viață și că încă pare a fi sănătos. Pentru că mama a avut grijă întotdeauna să fie spălat, curat, mâncat. E foarte greu să vorbesc despre asta și mi-aș fi dorit astăzi aici să nu fi fost eu și să fi fost el în calitate de fost consumator.
Sper ca la următoarele întâlniri, fără barieră, unul din cei care va fi aici în fața dumneavoastră și o să vorbească să fie băiatul meu. Mulțumesc! Mulțumim și noi, doamne Eugenia Șerban. Ce înseamnă proiectul Fără Bariere pentru dumneavoastră? Am auzit astăzi aici o mărturie dureroasă. Of! Timp de 14 ani eu nu am vorbit despre această problemă și nu cred că a observat nimeni prin meseria mea că aș avea o astfel de problemă în viață. Este foarte complicat și trebuie să trăiești cu ea zi de zi. Am venit în acest proiect la invitația doamnei ministru. Dânsa a fost cu inițiativa și da, cred că nu doar tinerii care sunt implicați în lupta asta cu drogurile au o problemă, ci și noi, părinții, pentru că nu știm cum să reacționăm, nu știm cum să procedăm, nu știm cum să-i ajutăm pe ei și cum să ne ajutăm pe noi. Dacă există legi pentru dependenți, dacă există legi pentru dealeri, legi pentru părinți care sunt numiți codependenți, nu există. Noi nu suntem protejați de nimeni și de nimic. Nici măcar de autoritățile statului. În ce măsură credeți că ar trebui să se înăsprească legile? Atât în ceea ce privește distribuția de droguri, cât și... Păi mai ales distribuția. Ar trebui prinși adevărații dealeri, nu consumatori. Cei care sunt prinși și care ni se scot în față sunt consumatori care vând câteva doze pentru propriul consum. Aici e marea problemă. Adevărații dealeri nu sunt prinși. Ăia care aduc cu tonele. Fără prea multe cuvinte, un mesaj scurt adresat părinților care au probleme. Ce ar trebui să facă? Așa, în câteva cuvinte, ce ar trebui să le spunem? Sau cum să încotro să-i îndreptăm? În primul rând, putere. În al doilea rând, să apeleze la oameni specializați în adicții ca să ei să fie salvați prima dată, ca să își poată salva copiii. Altfel, e foarte greu. Eu n-am apelat ani de zile. Acum, da. Probabil că prin prisma meseriei am reușit să trec mai ușor, pentru că eram într-o altă lume de fiecare dată când ieșeam din casă și eram pe scenă sau eram pe platourile de filmare. Dar mă întorceam tot acolo. Nu e ușor. A venit momentul ca să răspundem la întrebări. Avem acum o primă întrebare pentru Marc, care spune așa. Care este argumentul de bază pentru care eu, un tânăr care își dorește să încerce, să nu consume droguri? Eu zic că eu. Exact aia mă gândeam și eu. Să încerc o singură dată, să văd cum e. Ce am făcut. Și ce o să îți spun... Dacă o să încerci, problema e că o să-ți placă. Și la început o să crezi că le controlezi, dar nu o să le poți controla. Și o să te controleze ele pe tine și o să pună stăpânire pe tine și o să-ți fure tot ce ai în viața asta. Și o să-ți ofere o plăcere de câteva minute care va dispărea și tu nu vei rămâne cu nimic. Rafa, cum ai reușit să te oprești din consumat? Wow, a fost foarte, foarte greu. Așa cum a amintit doamna actriță mai devreme, am auzit și eu despre un studiu care spunea că doar 0,2% se mai lasă de dependență. Deci este foarte greu, pentru că la un moment dat, cum am fost un dependent înrăit, pur și simplu substanțele alea mi-au transformat identitatea mea de om. Am devenit altul. Și cât este de greu să schimbi o altă persoană, nu? Și până acolo am ajuns, încât pur și simplu n-am mai putut de unul singur și am intrat în acest centru și ați auzit mai multe detalii despre acest centru. Este și armată, dezvoltare penală, dar am fost așa la foc puternic acolo și doar așa am reușit să mă schimb. Ce metode poți folosi pentru a spune nu drogurilor și pentru a te proteja de presiunea drogurilor? Deci cum să zici nu? Da, ceva de genul. Ce metode poți folosi pentru a spune nu drogurilor? Sincer, de cele mai multe ori, acela care spune nu e mai respectat decât cel care consumă.
Știu că era un prieten în anturajele noastre care, o, el niciodată nu trăgea și așa de ciudă mi-era pe el că vreau să-l fac și pe el să tragă. Și nici cum nu trăgea. Și el nu a trecut prin ceea ce am trecut eu și sincer l-am respectat. Pentru că mă gândeam, mă, la ce are persoana asta de nu consumă, de el e bine, el nu are nevoie de droguri, înseamnă că are o viață faină. Deci, cu siguranță că vei fi mult mai respectat dacă vei spune nu, dar trebuie să fii o tărie din asta de caracter și trebuie să știi ce vrei să faci cu viața ta ca să nu consumi ca și tânăr. Avem cumva două întrebări asemănătoare, doar că diferă ani. M-am drogat 10 ani. Cum pot să renunț la aceste droguri? Iar o altă întrebare spune, vreau să renunț la droguri pentru că m-am drogat 5 ani. Ce pot face? Spune. Sincer, eu am fost fix la mijloc. N-am avut nici 5 ani, nici 10 ani. Am avut 8 ani și lucrul care pe mine m-a ajutat cel mai mult și cred că și pe băieții care sunt cu mine de față au fost în prima casă, recunoaștem ce problemă avem și după aia o dată ce conștientizăm, să o mărturisim și să cerem ajutorul. Dacă eu nu ceream ajutorul, după ce m-am internat la spital de psihiatrie, mama mi-a zis să intru în programul Teen Challenge, am crezut că e nebună, am zis că are probleme cu capul, că eu n-am ce să caut acolo, eu pot să mă las singur. 8 ani de zile am crezut că mă pot lăsa singur, de fiecare dată am avut aceeași minciună, din nou a recăzut, însă după ce am intrat în program și am decis să cer ajutorul, astăzi am o viață liberă. Care drog provoacă cel mai dureros sevraj și în ce constă acesta? Sincer, cea mai mare dependență a fost dependența de iarbă pentru mine și are falsa impresie că nu dă dependență, dar eu fără iarbă nu funcționam, nu puteam să dorm noaptea și ăsta era drogul meu preferat. Acum spunem, da, ai lăsat de Dumnezeu, e bună, e plantă, e acolo, e ce trebuie, dar cine o folosește în scopul ăla medical? Noi o foloseam să ne spargem, să ne simțim bine, să uităm de probleme, să fim noi cum vrem, cum vroiam noi. Și, sincer, de la sevrajul de la iarbă mă simțeam foarte rău, nu doream nopțile, dacă nu aveam iarbă acolo, eram irascibil, mă certam cu toți și trebuia să fac orice ca să am iarbă. Care considerați că ar fi cel mai important argument de menționat pentru a convinge un consumator să încerce să facă pași spre a renunța la dependență? Eu consider că un dependent nu-și dă niciodată seama că e dependent, în primul rând. Și este foarte greu să-i zici unui dependent care are nevoie de ajutor. Adică eu n-am ascultat niciodată chestia asta. Dar ce poți face? Îi se închizi toate portițele. Să-l ajuți, să ajungă la capătul puterilor, la capătul zacului, să nu mai aibă bani, să nu mai aibă unde sta, să nu mai aibă nicio șansă, să se vadă distrus. Pe mine asta m-a ajutat. Eu doar atunci mi-am dat seama că am o problemă și am cerut ajutor. Când chiar nu mai aveam nimic. De obicei, și în cele mai multe cazuri, oamenii cu depresie ajung la droguri ca să scape de această stare depresivă. Ajută lucrul ăsta? Pe mine personal drogurile m-au băgat în depresie și cred că Dacă n-aș fi consumat droguri, depresia mi-ar fi trecut. Însă, cu drogurile, depresia mea s-a accentuat. Care este, într-o măsură, scara evoluției drogurilor? Cum urcă dependența și cum evoluează puterea și sinteticul drogurilor? Sincer, la mine, cum a evoluat dependența, am fumat prima dată iarbă, ocazional, după aia am început să consum constant, după aia am trecut de la iarbă la cristal, de la cristal am trecut la boabe și câte și mai câte. La mine evoluția a fost destul de treptată. La un consum ocazional tot timpul a început să fie ceva constant, atât la iarbă cât și la celelalte droguri. La următoarea întrebare, cu permisiunea dumneavoastră, aș vrea să răspund eu, că cred că sunt mai în măsură, dar înainte să adresez întrebarea, vreau să zic așa. Bag un joint, bag un blunt, m-am prăjit, m-am... Pentru oamenii care nu ascultă acest gen de muzică, să știți că nu am făcut niciun fel de glumă, ci pur și simplu am citat dintr-un artist. Dar, sincer, i-aș spune artist cu ghilimele. Pentru că studiez muzica de 22 ani de zile, cânt cu vocea și la 4 instrumente. Sunt profesionist pe scenă de 15 ani. Iar următoarea întrebare spune așa. De ce în melodiile gen Rava sau alți artiști se vorbește atâta despre iarbă? În primul rând, bun răspuns.
pentru că o folosesc. Alt răspuns, de ce credeți că se vorbește despre iarbă? Pentru că unii vând, pentru că le place. Vă zic eu de ce, pentru că altceva mai bun nu au de zis și pentru că este cerință. Dar pe lângă asta, știți că mai sunt alți artiști care cântă de binețe? Știți că mai sunt alți artiști care cântă și muzică instrumentală? Și muzică jazz, și muzică funky, și muzică blues, și muzică country. De ăștia știți? Știți care este în top manele astăzi, la ora actuală? Să ridici o mână sus. Și acum vă întreb pe voi, de ce știți asta? Pentru că vă place, dar nu vă judec. Doar vreau să subliniez ceva. Ceea ce ni se pare că e cool ne atrage, ceea ce ni se pare că e ilegal ne atrage. Dar credeți-mă că nu e atât de cool să ascult niște versuri de genul ăsta. Și Paul Mateș, pe care l-ați tot văzut la finalul videoclipurilor, bunul meu prieten și coleg de această campanie, le-a dat o provocare artiștilor ăstora care scrie despre cât de mișto e să te spargi, să fii gangster, să nu știu ce, credeți-mă, sunt numai videoclipuri. Am fost acolo, am lucrat cu ei, am văzut cum se toarnă un videoclip și am văzut cum sunt ei în viața de zi cu zi și cât de mulți bani au de neîngroapă pe toți aici în bani. Nu e așa, e fake. Și dați și voi un search pe YouTube ca să vă deschideți un pic ochișorii spre adevăr. Și Paul le zicea așa, ar vrea să provoace toți artiștii care scriu despre astea ca să scrie și cum se simt a doua zi când se trezesc după ce s-au spart. Ca să scrie și cum se simt a treia zi după ce nu dorm după atâtea linii trase. De ce oare nu vorbește nimeni despre asta? De ce? Nu e ilegal, draga mea, să spui tot adevărul despre droguri. Pentru că nu vor să vorbească despre asta, pentru că ei se feresc și se ascund și protejează o dependență. De asta vorbesc artiștii în ghilimele despre cât de mișto e de fapt să te droghezi. Dar aveți libertatea să alegeți ceea ce ascultați. Deva, haideți să mulțumim băieților de la Teen Challenge, Rafa, Alex și Morg. Doamna ministru, am auzit astăzi aici, la Deva, la Sala Sporturilor, mărturii adevărate, mărturii de viață, mărturii despre tot ce înseamnă probabil cel mai greu. Tinerii aceștia și-au deschis sufletele. Eu am o întrebare mai de la femeie la femeie. Ce ați simțit dumneavoastră atunci când ați auzit prima dată? Astăzi deja le cunoașteți povestea, v-am văzut cu lacrimi în ochi, vă văd și acum. Ce ați simțit atunci, la început? Deci am plâns de fiecare dată și am plâns și astăzi, pentru că emoțiile, n-ai cum să nu ai emoții atunci când încerci să te pui în pielea celui care își expune viața, dar în egală măsură și în pielea familiei. Și să știți că eu chiar iubesc din tot sufletul pe acești tineri minunați, tineri care au avut un curaj și o determinare extraordinară, au reușit să se reabiliteze, nu au nici acum momente ușoare și admir și mai mult pentru că au acceptat să vină în sprijinul altor tineri prin mărturiile lor, prin a-și expune viața, am văzut tuturor, încercând să încurajeze cât mai mulți tineri, adolescenți, să spună nu, să aibă curajul să spună nu drogurilor. Atunci când cineva încearcă printr-o formă de bullying sau prin alte forme de a-i agăța, să spunem, și de a-i face să ajungă să fie dependenți. Este nevoie să continuăm această campanie, este nevoie să îmbunătățim această campanie de la județ la județ și este foarte important să-i ascultăm pe tineri, așa cum am făcut și astăzi aici în Deva. Mulțumesc tuturor colegilor care sunt implicați în activitatea politică și care sunt în diferite poziții, începând de la cea de primar, de comună, oraș, municipiu, prefect, subprefect, președinte de Consiliu Județean, parlamentari. Le mulțumesc tuturor pentru că ne-au fost alături, pentru că au fost prezenți, pentru că au fost pe întreaga durată a evenimentului și au învățat să asculte. Este foarte important, așa cum a spus și Eugenia Șerban,
părinții care au copii peste 18 ani întâmpină mari dificultăți să îi poată să-i ducă într-un centru pentru tratament, deoarece de la vârsta de 18 ani nu mai au putere asupra lor, să spunem așa, o putere prin care ei încearcă să-i ajute, de fapt. Deci dacă, mă rog, este cazul și Eugenie, în momentul în care întâmpină probleme cu fiul ei, se sizează la 112 organele competente, vine poliția constată la fața locului și spune că trebuie să aștepte să se constituie echipe de specialiști, de psihiatri, care să evalueze starea tânărului respectiv. Ori vă dați seama că echipa nu se constituie imediat, poate să dureze zile, o săptămână și în această perioadă de timp să nu mai fie relevante cumva la analize substanțele care au fost inhalate. De aceea, da, trebuie modificată și legislația, dar, repet, și aceste modificări, inclusiv pe partea de prevenție, trebuie să fie în concordanță cu soluțiile problemelor prin care au trecut acești tineri care sunt alături de mine. Și de aceea este foarte important clasa politică să asculte, să identifice problemele și alături de cei în cauză să vină și cu soluții. Domnule președinte, am ascultat astăzi aici mărturii dureroase. Care e concluzia după ce ați stat și ați ascultat pe acești tineri? În primul rând vreau să vă spun că sunt deosebit de bucuros că și în județul nostru s-a putut ține această acțiune fără bariere. Și vă mărturisesc că în calitate de părinte, în calitate de bunic, am rămas profund impresionat de tinerii care au fost și au practicat consumul de droguri și iată după câțiva ani și-au revenit. Nu poți să îți exprimi decât atunci când ești în situația respectivă. Cred că cei trei tineri care ne-au expus situația lor, chiar la urmă am stat de vorbă cu unul și spunea, l-am întrebat, ce spun părinții tăi acum? Și spunea, doamne președinte, părinții mei sunt cei mai fericiți din toată viața lor de când sunt născuți, acum că eu m-am lăsat de droguri. Eu sper că această acțiune să fie bine, a fost binevenită la noi și cred că mulți tineri, că a fost peste 1000 de oameni, mulți tineri prezenți astăzi aici în sala sporturilor de la Deva, să fie învățat ceva. Sper că această acțiune să continue în toată țara, să revină și la Hunedoara și în alte orașe din județul nostru, fiindcă este una benefică. În ceea ce privește Consiliul Județean, întotdeauna voi fi lângă ambasadorii acestui flagel, care cel puțin merg să le explice cât este de periculos să consum droguri la tineri, mai ales la tineri, și când spunea băiatul respectiv că de la 7 ani consumă droguri și el acum are 20 și ceva de ani, te cutremure. De aceea cred că nimic nu este scump, ceea să facem acțiuni pentru a preveni consumul de droguri în rândul tinerilor și mai ales că ori vrem să recunoaștem, ori nu, și în județul Hunedoara, consumul de droguri în rândul tinerilor a cam luat un parcurs pe care nu ne-l dorim niciodată. Am spus la începutul emisiunii că va fi cu durere în suflet, pentru că astăzi am aflat adevărul despre droguri, adevărul despre dependență. Dragii mei, dacă știți pe cineva care are nevoie de ajutor, știți în urma celor 50 de minute de emisiune ce ar trebui să faceți. Haideți să privim în jurul nostru, haideți să spunem adevărul, nu pentru cei de lângă noi, să ne spunem adevărul nouă, să ne recunoaștem nouă înșine adevăratele probleme. Haideți să facem ceva pentru noi, nu pentru cei care au probleme. În momentul în care noi ne schimbăm, noi înțelegem că avem nevoie de ajutor, cei din jurul nostru vor înțelege că lucrurile se pot schimba dacă ne trezim într-o zi, cum s-au trezit acești tineri și au spus, am nevoie de ajutor. Cuvintele sunt de prisos. Eu vă spun simplu, vă iubesc și sper să ne revedem și mâine dimineață sănătoși. Și până atunci eu vă spun simplu, vă iubesc!